Xlader este regele internetului românesc, iar în opinia mea el ar trebui să devină președintele României, iar ca prim-ministru ar trebui să-l pună pe Rafael. Fiecare like de la acest clip înseamnă un vot pentru Xlader. Hai să vedem câte voturi strânge. Dar acum lăsând glumele la o parte, Xlader este o legendă pe YouTube-ul românesc, activând în acest domeniu de 13 ani. Și chiar dacă în ultimul timp a început să iei pauze din ce în ce mai lungi și să posteze din ce în ce mai rar, chiar dacă ia aceste pauze, mereu vine cu ceva nou pe masă, un nou meme sau o nouă glumă. Fie că își toarnă cola în cap. Când eram mic, tata mi-a turnat una în cap. Și începem. Fie că mănâncă un borcan de castraveți. Produs pasteurizat, ce înseamnă asta? Fie că se joacă biliard cu Rafael. Sună periculos. Sau că se joacă Brawl Stars împreună. Eu mă joc Brawl Stars să mă distrez. Nu ne mai distrăm în legendar! Sau poate fugări de un nou clovn în pădure. Ia! Băi, a luat drujba! Băi, e nebun! E nebun, uitați-vă la el! Băi! Sau poate de Spider-Man. Chiar dacă vă susținere mare la acest clip, adică foarte multe like-uri, vreau să fac un clip cu întreaga poveste dintre clovnii din pădure și Xlader. Așa că dați like acolo ca să vedeți clipul acesta cât mai repede. Dar în acest clip vreau să vedem ce face regele YouTube-ului românesc în prezent. Aparent Xlader a început să facă mukbang-uri cu Rafael, mukbang cu cea mai tare shawarma din București. Nu are nimic. Așa este, cu sos, pe la bot, pe la gură. Nu mai am și eu treburile mele, trebuie să mănânc șaorme toată ziua și daci. Mădălina mă adevăr, domn. Hai de capul meu. Vezi că ți atârnă ceva. Ce s-a târnat? Mă, despre că mai mințit tu. Clipul ăsta este extrem de bun. Aș putea spune că este cel mai bun clip pe care l-am văzut eu din tot anul acesta. Regele nostru nu doar că mănâncă, dar este și foarte puternic. Dă-i mâna așa, că nu poți să-l prinzi, că alunecă. Sau dă-ți mai așa. Nu mă, nu, că... Bă, ține-mă mâna aici la mijloc. Haide, mă, Băi, așa țin și eu, ia și vine și ține-mă tu, ia ține-mă tu. Da, mă, da, hai că așa Băi, e fair. și nu mă dai niciodată. Mă dai că-ți rup mâna, ce-ai? Îți dă mâna dacă am un gâșă. Dar nu ai ce să zici, lui Clorna era frică să-i țină mâna lui Xlader. Atât de puternic este. Dar pe lângă faptul că acesta este foarte puternic, el este și foarte, foarte deștept. Chiar sunt inteligent, căutați-mă. Xlader răspunde la întrebări de cultură generală. Crezi că le nimerești? Hai să încercăm să vedem ce iasă. Care este pluralul cuvântului foarfecă? Foarfeci. Foarfeci, da, da, Ok. bun. Zici că sunt în clasa a doua. Ce râu desparte România de Republica Moldova? Doamne. Prut sau care? Prutie, da, da. Bine, bă! Bine. Ăla e, decât pe ăsta știam. Decât pe ăsta știam. Cine a înfăptuit Mica Unire? Eu am Cuza. Alexandru Ioan Cuze. Bun, În bun. clasa a doua vin astea. Deci totul e pe bune aici. Noi le-am zis înainte. Deci chiar sunt inteligent, căutați-mă. Hai să fim sinceri, nici Albert Einstein nu știa răspunsul la întrebările astea. Și hai să nu uităm că Xlader este unul dintre cei mai buni youtuberi de granny din lume. În altă ordine de idei, Xlader și-a cumpărat o mașină nouă. Și nu orice mașină. O Dacia 1310. Acum câteva luni când BDR se certa cu Xlader, BDR zicea că Xlader lucrează la Profi într-un clip, dar acesta a greșit, pentru că Xlader lucrează de fapt la Uber. Băieți, mi-a ajuns și mie Uber-ul, hai să ne urcăm, ia. Pe aici. Pentru Rafael? Urcă e pentru Rafael. Mamă, ce spațiu am aici. Hai dracu, dă-i cu ușa că n-am motorină, n-am benzină multă. S-a închis ușa. Ia uite cum stă. Ce scaunul ăsta, bă, e șezlong. Bine, tăticu! Ia vezi. Wow. Din păcate pentru Xlader mașina deja s-a stricat, acesta a făcut un clip acum 8 ore și în clip putem vedea cum îi moare motorul într-una și într-una. Ia vezi și cu asta. Dai. Ce? Wow. Vezi, Al dracu, dacă... Fix aici a murit mâncați așa. dă-i frâna de mână. Dar, e că cel mai important subiect în acest clip, Xlader a fost chemat la Nibiru pentru un fan meeting.
Și Shelly, când a văzut că sunt bani de făcut, a profitat un pic de regele X-Lader și l-a pus să facă niște clipuri de promovare pentru Nibiru. Cheamă puțin pe măta. Bun, ai chemat-o? Să rămână, doamne, este X-Lader. Dar subiectul principal al acestui clip, X-Lader va avea șansa să cânte pe scena de la Beach Please sau de la o scenă mai mică de la Nibiru. Știm deja că X-Lader este un cântăreț renumit în România. Sunt tare, nimeni nu poate să mă doboare și cred că o am și mare. Acum câțiva ani acesta scotea mare banger care rupea România în două. Hai să vedem ce clip a postat Shelly despre această situație. La câte like-uri poți să cânt pe scena de la Beach Please, frumușei mei? Domnule Seider, foarte bună întrebare. Eu cred că nu e vorba doar de un număr de like-uri, noi trebuie să vedem comunitatea frumușeilor care chiar vinde niște bilete. Deci eu zic așa, 200.000 de like-uri și 5.000 de bilete vândute cu codul XRaider10 care vă dă 10% discount. Dacă se întâmplă asta, cânți pe scena Beach Please și promit solemn pe scena Beach Please 3 minute piesa frumușei mei. Bine. Nu doar că clipul a strâns peste 200.000 de like-uri, toată lumea în comentarii vor acest moment la Beach Please. Singura mea problemă este că 3 minute nu e destul. Dacă la duci pe X-Lader să cânte frumușei mei, pune-l main event. Artiștii internaționali ar fi norocoși doar să cânte pe aceeași scenă pe care a călcat X-Lader. Totuși acest moment nu este sigur, pentru că trebuie să fie vândute și 5.000 de bilete la Nibiru cu codul special al lui X-Lader și nu știm în ce oarecare măsură X-Lader ar vrea să cânte pe scena de la Beach Please. Marius a postat un clip pe TikTok. Sunt foarte emoționat să vă anunț, mai am puțin și plâng că s-au strâns cele 200.000 de like-uri pe TikTok ca eu să apar pe scenă și toată lumea s-a mobilizat să mă ajute și sunt foarte recunoscător, adică nu credeam că mi se întâmplă mie așa ceva. În care le mulțumeau oamenilor pentru susținerea acordată la acel clip și dacă X-Lader chiar va cânta la anul la Beach Please, nu va fi anunțat, la fel cum a fost cu 5Gang acum 2 ani, va fi mai mult un moment surpriză. Așa că nu o să aflăm prea curând dacă X-Lader va cânta sau nu la Beach Please. Și cam acesta a fost clipul de azi. Acest clip a fost mai mult un keeping up with X Marius. Am dat mult glaze, sper că s-a văzut, dar nu ne vom vedea data viitoare.